fi poliția română. Să începem. Adică o zi din viața unui polițist român. O zi din viața unui polițist. Hai să activăm și și să mergem în patrulare. Suspicious auto identified. I hear these taxi drivers make a fortune. Atenție, colegii, avem o mașină roșie care stă... Colegii noastre să... Dol! Aici colegul Alex, aripa de nord-vest. Zi-mi unde este mașina, mă voi duce să urmăresc. Atenție, este un autobuz verde care la un alt semafor pe roșu. Îl văd, activez sirena, acționez. Bine, colegul! Trage pe dreapta tot turismul din fața mea! Trage pe dreapta! Trage pe dreapta! Trage pe dreapta tot turismul din față! 1088, request deputy chief. Rămâneți pe dreapta, vă rog frumos, poliția. Urgent assistance required. This is such a nice part of town. Vă rog frumos să dați geamul jos. Poliția. Bună ziua, domnul, ce s-a întâmplat? Bună ziua, vreau și eu, vă rog frumos să-mi prezentați documentele, vă dacă nu vă supărați. Imediat. Poftiți. Mulțumesc foarte mult, da, eu sunt în regulă, poftați. Vreau și eu, vă rog frumos să-mi spuneți de ce aveți geamurile fumurii la autobuz. Așa mi-a dat domnul ăia, dar să mici, dă-i pula mea. Domnule, dar știți că nu este voie să înjurați. Deci nu este voie să înjurați. Este interzis și este lege. Mă scuzați, domnul, că m-am enervat. Păi normal că v-ați enervat. Vreau, vă rog frumos să părăsiți autovehiculul. Nu pot, domnule, că sunt în tură și am și eu oameni în spate. Da, să știți că permisul dumneavoastră va fi reținut pentru 2 zile. Pe cât? 2 zile, doamne, cred că dumneata glumești, nu? Nu glumesc, domnule, vă rog frumos să-mi dați permisul. Haide, domnule, vă rog eu frumos. Îmi pare rău, vă rog frumos, frații. Ia, și acum ce fac? Stau cu autobuzul? O să vină o remorcă să o tracteze. Să tracteze autobuzul. Respectiv. Bun, atunci, domnule. Bă, o să răfăm. La fel și dumneavoastră. Hai să punem aici documentele. Așa. După ce am băgat o să... 1012, stand by.
Atenție toți colegi, am oprit un autobuz și este autobuzul care mi l-a dat colegul aripa de vest. Vă rog frumos să trimiteți o remorcă, i-am reținut permisul și acum nu mai poate să conduc autobuzul, dar aș vrea să îi rețineți permisul la secția sector 4 din București. Sigur, șef, o să trimitem acum 1018, urgent o assistance remorcă required. din aia de tractoră. Mulțumesc, colegul, dar să știi că nu șef. Lasă așa, că așa vorbim noi, polițiștii. Bine, colegul, te las. Mă duc în patrulare. Bine, colegul. Atenție, radar mașină. Mașina din fața dumneavoastră este mafiotă. Să o scanăm. Atenție, mașina reprezintă mașina unor mafioți din Cosa Nostra. 1047, complete assignment quickly. Mașina pe dreapta. Atenție, avem o mașină în față care GPS-ul meu zice că este din Cosa Nostra. Recepție, colegul. Unde este? Nu contează, o trag eu pe dreapta. Autoturismul din față, trage pe dreapta. Autoturismul din față, trage pe dreapta. Trage pe dreapta autoturismul din față. Se întorc, băga, nu știu ce. Atenție toți colegii, mașina a dispărut. Ne întoarcem în patru... Mașina a apărut, mașina a apărut. Repede, repede. Please identify your unit. Ooh la la, that's Vă rog frumos să dați geamul jos, poliția. Bună domnul, bună seara. Bună seara, agent principal Alex de la Poliția Română. Vă rog frumos să-mi prezentați și mie documentele și să-mi spuneți de ce și pe această mașină aveți geamurile fumurii. Păi, domnule, vedeți dumneavoastră, noi suntem din aia care transportă și nu vrem să se vadă, domnule, pentru că, vedeți dumneavoastră, există hoți care fură și portocale și mandarine. Alo, unde plecați cu mașina? Vă rog frumos. Mă scuzați, domnul, frâna nu mergea bine. Da, dați-mi și mie documentele, vă rog frumos, certificatul de naștere, ITP-ul și dați-mi, dacă ați putea, vă rog frumos, și permisul. Sigur, uitați-le aici, certificatul de mașină, certificatul de rost, toate certificatele din mine. Mulțumesc foarte mult, stai să le verific. Da, sunt în regulă. Puteți pleca, probabil am confundat mașina. Păi normal că ați confundat mașina, Silviu, ține fata în spate, să nu țipe ca de polițistul. Și ne-am... Ce s-a auzit? Domnule, am auzit ceva de Silviu le țină pe fata în spate? Nu, domnule, probabil l-a stricat cineva, nu știu, de pe aici, de pe bloc. Nu, apar n-am. Domnule, vă rog frumos, sunt polițist român și pot să scot pistolul oricând. Deci vă rog frumos să mă lăsați să verific mașina în spate și să văd ce e în ea.
Sigur, domnule, sigur. Hai să vedem ce răspunde ăsta. Domnule, ce este cu acea fată și cu acel bărbat acolo care stau pe telefoane? Păi vedeți dumneavoastră, fiul meu este mare și fac transport cu el și avem și fiica mea. Nu știu ce să spun, mă rog. Drum bun spre călătorie. Mulțumim! Lăibii poliției. Ce bine. Request Deputy Chief. Atenție toți colegii, am oprit o mașină, dar nu pare suspectă. Ok. Convoy assistance required. When is the next driving school game coming out? Alo, este cineva în mașină? Cine vi se urmă? Vă rog frumos să deschideți ușa, că altfel folosim forța pistolului. Vă rog frumos! Trebuie să reclam. Atenție toți colegii, am întâlnit o mașină de nicăieri care este parcată neregulamentar, are geamurile fumurii și pur și simplu s-a auzit un fel de Ok, imediat recepționez. Da, chiar cine e acolo? Sunt eu, colegul, dar mi-am schimbat vocea. Că am aplicația Voice Changer pe telefon și nu vreau să mă recunoască lumea. Vorbește-mă cu voce normală, colegul. Gata, mă, hai că vorbesc, gata. Deci mașina cum arată. Este albă, geamuri fumurii și roți negre și n-are număr de matriculare și are, așa, are ușile cam ciudate. Mulțumesc, colegul, pentru raport. O să trimit acolo un echipaj de poliție. Mulțumesc, colegul. Eu mă duc în patrulare. Vehicle accident PD. Ia să parchez și eu un pic la secția de poliție și se pare că am terminat serviciul. Ia să încui mașina. Perfect, și să mă duc la secție. Ce greu a fost în ziua de azi. Bun, dragilor, cam a fost cu acel video. Sper că v-a plăcut viața de polițist. Aici avem mașina noastră și poate o să mai facem episoade din astea foarte faine, dar în alte moduri. Poate să fim chiar și SIA sau rutier, nu știu, vom vedea. Așa că vreau să le spun și cei de la Poliția Română să vadă acest video pentru că este sponsorizat pentru ei și după cum puteți vedea, acest joc nu are uniformă, dar
am găsit o uniformă de poliție de China care arată ca aia de română, doar că ne încurcă vesta de polis. Așa că vă mulțumesc foarte mult tuturor care o să vă uitați. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să lăsați like, share și subscribe. Și să lăsați clonțopelul, bineînțeles. Așa că eu am fost Alex Gaming 63. V-am lăsat. Pa!